Monumentul istoric Palatul Knejilor este o reședință nobiliară fortificată, în prezent ruinată, construită în secolele 17-19 de familia Cantacuzino. Ansamblul istoric cuprinde biserica 1639, zidul de incintă 1676 și turnul de nord-vest, palatul, circa 1840. Din ulița care mărginește latura nordică a incintei, vedem turnul nord-vestic, circa 1840, care a servit drept locuință. Apoi biserica Pogorârea Sfântului Duh, datând din 1639, cu adăugiri în secolul XIX. Iar la stânga, turnul nord-estic, circular, cu rol de locuință, din 1676. În continuare vom vedea ansamblul dinspre vest, din exteriorul și apoi din interiorul incintei. Istoria Palatului Knejilor începe cu construcția bisericii în 1639, probabil pe locul unui vechi schit, numit Schitul lui Silvestru, cunoscut apoi ca Mănăstirea Pion sau Mănăstirea Hangu. Ctitorul a fost marele paharnic Gheorghe Coci, fratele domnitorului Vasile Lupu, 1634-1653. În anii ce vor urma, mănăstirea va primi numeroase moșii întărite prin înscrisuri domnești. În 1676, Alexandru Ruset, fiul de domnitor, dar și ginerele ctitorului Gheorghe Coci, transformă mănăstirea într-o mică cetate, construit zid de incintă peste fostele chilii mănăstirești, arse într-un incendiu. Imaginea focalizează pe turnul circular din colțul nord-estic, construit tot în 1676 de marele vistiernic Toderașul Cantacuzino, înrudit cu familia voievodului Lupu. În secolul XVIII, cantacuzinii devin mari moșieri în întreaga vale a Bistriței, râvnind și la moșiile mănăstirii cu care intră în conflict și are îndelungate procese. Sărim puțin în timp și ajungem pe l'anul 1840, când urmașii cantacuzinii ai vistiernicului Toderașcu, mari moșieri, reușesc cu mare scandal să-i alunge pe călugări. Potrivit legendei, izgonirea călugărilor a atras asupra cantacuzinilor un groaznic blestem împlinit, soldându-se cu morți cumplite și pierderea moșiilor. Cantacuzinii construiesc acest mare turn pătratic, transformându-l într-o reședință nobiliară fortificată și luxoasă în stilul celor văzute la San Petersburg, unde în 1791 Matei Cantacuzino primise titlul de nobiliar de kneaz. De asemenea, cantacuzinii au transformat chiliile călugărilor în locuințe pentru slujitori, au construit noi anexe și au întărit zidul de incintă. Palatul primește vizita unor importante personalități, iar după ieșoarea Revoluției Moldovenești de la 1848, îi adăpostește pe unii revoluționari. Biserica de piatră și cărămidă, înălțată în 1639 de marele paharnic Gheorghe Coci, va fi imediat completată cu un pridvor pe latura nordică, deasupra căruia s-a construit turnul cloporniță, prevăzut cu deschideri pentru tragere cu arma. Deasupra intrării se găsește icoana de hram a bisericii, Pogorârea Sfântului Duh. Biserica a fost renovată în 1820 și recent. Pe latura nordică a incintei este expus un lapidariu, posibil conținând vechi pisanii amintite de cercetători. În spatele lor se zăresc bolți ale vechilor beciuri. Ridicarea acestui turn de nord-vest pătrate cu rol de palat, dar și a celorlalte construcții, s-a făcut cu mare cheltuială familia Cantacuzino, acumulând rapid mari datorii. Pentru recuperarea datoriilor, Grigore Alexandru Ghica, ultimul domnitor al Moldovei, 1849-1856, scoate la licitație moșiile cantacuzinilor. Vedem turnul de nord-est circular construit în 1676 de marele vistiernic Toderașcu Cantacuzino, cu rol de locuință. Turnul are și rolul de a proteja poarta de acces. În 1852, în urma licitației amintite, moșia Hangu, inclusiv și palatul, este cumpărată de familia Sturza, veche familie de boieri moldoveni. Frații Cantacuzino, în număr de 3, nu vor să renunțe la proprietate, se baricadează în palat și luptă îndârjit, având și ajutor din partea localnicilor. Fortăreața este însă cucerită, unul dintre cantacuzini se sinucide, iar ceilalți doi sunt arestați, duși la Iași și apoi deportați în Rusia. Aici, în colțul sud-vestic al incintei, ar fi fost un alt turn pătrat, fiind mai multe argumente în acest sens. Iar aici, în colțul sud-estic, vedem fratele mai mic al turnului circular din colțul nord-estic, construit tot în 1676 și prezentat anterior.
Deși câștigătoarea a licitației în 1852, familia Surza nu a locuit în palat și nici nu l-a întreținut, acesta începând încă de atunci să se ruineze. Familia Sturza nu a revendicat palatul, care se află acum în proprietatea primăriei comune Ceahlău și care nu a reușit, deși a încercat să găsească fondurile necesare pentru refacerea și punerea în valoare a monumentului.